ești orb, nu te uiți pe unde mergi? Ei, orb, cum să fiu orb? Nu sunt orb, doar că nu văd cu un ochi. Cum să văd? Nu văd. Ei, nu văd. Cu care ochi nu vezi? Ei, cu care ochi? Cu amândoi. Ești orb pe bune? Orb, normal că sunt orb. Cum să nu fiu orb? Doar nu surd. Cum să fiu surd? Dacă eram surd, mai intram în tine cu mașina? Nu mai intram. Cum să intru? Păi și cum conduci mă mașina dacă ești orb? Ei, cum conduc? Ce conduc eu? Nu conduc eu. Conduce câinile meu ajutător, doar nu conduc eu. Ce, eu sunt irresponsabil? Nu sunt. Cum să fiu? Nu sunt. Bă, ești nebun? Păi puteți să ne omori pe amândoi. Ei, nebun? Cum să fiu nebun? Nu sunt nebun. Poate sunt puțin paranoic și schizofrenic. Și doctorul mi-a zis să porc cămașa asta cu mâneci lungi. Dar nu sunt nebun. Cum să fiu nebun? Nu sunt nebun. Așa îmi spun vocile. Care voci, mă? Ai care voci? Vocile din capul meu pe care le aud. Păi normal că le aud. Cum să nu le aud? Ce, sunt surd să nu le aud? Nu sunt surd. Sunt doar orb. Orb. Bă, tu ești orb, ce nebun? Cine ți-a dat bă ție carnet? Ei, carnet! Ce carnet? N-am carnet. De unde să am carnet? N-am carnet. Am blocnote, să am agenda, dar n-am carnet. N-am. Cum bă, ești orb și nebun și n-ai nici carnet? Ei, orb, nebun și n-am nici carnet. Sunt și beat. Normal că sunt beat. Cum să nu fiu beat? Asta nu contează? Contează. Cum să nu conteze? Dacă nu beau, mă ia capul de la droguri. Nu zice că ești droguri. Nu spun. Cum să spun? Nu spun. Păi, ai luat sau n-ai luat? Am luat. Normal că am luat. Dacă nu iau eu, iau alții. Dar nu spun. Că ai spus să nu spun, așa că nu spun. Cum să spun? Nu spun. Ia stai mă așa. Păi ești orb și nebun. Ai și băut, ești și drogat, stai așa că suna poliția. Normal stai că așa. suni. Cum să nu suni? Alo? Poliția? Poliția, normal că poliția, doar nu pompieri. Cum să fiu pompieri când e poliția? Păi ce mă, tu ești și poliția? Normal că sunt poliția, cum să nu fiu poliția?